naturalețe și rapiditate. Asta au avut de învățat stiliștii din Chișinău la seminarul organizat de Alexandru Șișcov. Nu plecăm mai departe cât trebuiește de textura naturală a părului. Adică prima fată a fost la noi, pur și simplu, texturizată mai romantic natural, adică fără linii corecte. A doua a fost la noi cu ondularea chimică, care i-am făcut pur și simplu accent la ondularea asta naturală. A treia a fost pur și simplu corecția în texturizarea părului, adică l-am subliniat mai mult după volum și după textură. Alexandru le-a explicat stiliștilor tehnica de creare a coafurilor până în cele mai mici detalii. Mai multă atenție trebuie acordată texturii părului. Cel care știe înaintea ta, fiindcă el o poartă, nu tu. Și cât e mai texturizat, cu atât mai mult trebuie să-l accentuezi după textură. Da, ok, sunt oameni diferiți care mai vor și păr întins, dar tu poți schimba textura și cu întinderea părului. Da, să-l subliniezi mai mult. Мне очень понравился семинар, мне нравятся техники, которые дает нам Александр. Все очень bыстро, очень легко и не требует никаких особых усилий. Rapiditatea cu care faci asta e foarte fain în zilele noastre, cu femeile, cu ritmul lor de viață și sigur e un format nou pentru meșteri. Для себя мы взяли, как всегда, повседневная легкость, ненавязчивость.